Ieri am văzut interacțiunea lui Sergiu cu Alina de la petrecerea de sâmbătă. Dacă nu mergi cu Robert, încearcă să vorbești cu alt băiat, încearcă să cunoști toți băieții. Da, da, ideea este că vreau să cunosc și ceilalți băieți, dar să nu mai aud că se axează pe o fată. Dar tu nu ai apucat, Alina, să interacționezi cu toți băieții. De exemplu, cu mine ai interacționat deloc, eu am pus axa pe Andreea, dar am încercat să mă cunosc cu Andreea. Cu Adrian, la fel, n-ai încercat deloc. Cu Andrei n-ai interacționat deloc. Dar cu Andrei n-am interacționat pentru că sunt foarte atentă la detalii. Așa. Și sunt ochi și urechi și ideea este că el tot la fel zicea că îi place de Bogdana, era acolo și eu sunt atentă la detaliile astea. Chiar dacă așa cine îmi cunoaște, vreau să se axeze pe mine. Și Andrei și-a dorit să-i spună câteva vorbe Alinei. Alina, vreau să zic și eu două chestii. Unde mi le zici? Aici, unde? Scumpa mea, fii atent. Noi ai zis de mine de acum 3 săptămâni. Da, și mi-a discutat. Susțin. Adică au fost niște chestii, cum am zis și de Daria, că îmi place. Da. Andreea acum e în privirea în ochii mei. Da, da. Adică eu am zis lucrurilor pe nume, cum am simțit. Probabil tu cu băieții cu care mai interacționat nu ți-au spus niște lucruri și actual vorbind vezi că s-au dereglat anumite lucruri de la de cum au decurs lucrurile. Vreau să zic că în numele meu eu vorbesc acum. Eu nu am cum să mă scuz de la lucrurile pe care le-am zis. Nu este vorba de scuzat, doar că eu, având și eu anumite chestii și văzând că cineva s-a axat foarte mult pe niște persoane care, na, ție ți-a plăcut, într-adevăr, este decizia ta, dar și eu mi-am susținut părerea că am zis, fiindcă mai sunt fete singure, m-am referit că ar trebui și ele, să zic, tot în cunoaștere, știi? Te înțeleg. La asta m-am referit. Și m-am referit că uneori trebuie să vedem lucrurile clare. Și mă refeream la tine, fiindcă ești o persoană matură sau avem o experiență în spate, uneori trebuie și să știm să renunțăm. Nu neapărat să fii spre mine, dar gen să... și să vezi alte chestii, știi? Alte cunoașteri. La asta mă refeream. Chiar... Și ai referit la mine, la mine și Bogdana. La tine, așa, mai mă refeream și la... și îmi susțin, adică sunt cât se poate. La tine, la Adrian, chiar ziceam și la Adrian, mă refeream cine mai a fost, că susțineam mult și bine. Din punctul meu de vedere, ca să mă dai pe mine exemplu, în ecuația asta, nu știu cât de plauzibil e. Adrian, că vorbesc că numele meu cu Daria, acolo consider eu că bate spre obsesie. Adică cumva nu mai e... Da, dar la mine nu a fost, a fost doar un op de-a meu, nu de o chestie, care vroiam și eu la cineva la mine, ziceam, măi, dacă tu stai acolo, uite cum a fost și la mine, cu Robert, mi s-a arătat materiale, că gen că nu ne-am potrivit, sau multe chestii. Le-am analizat și am zis, mă retrag, de asta mă refeream și la voi, măi, dacă nu este, vă înțeleg că îți place, uite și mie mi-a plăcut, și Daniel, ăsta este adevărul, este un băiat frumos, când a fost... Când am avut date-uri și recunosc și îmi susțin până la capăt, când am văzut că nu există compatibilitate, poate în gândire, în mai multe chestii, tot la fel, m-am retras. Așa și la voi mă refeream. Se închide o chestie, știi, și care se deschide alta. Da, se deschide alta și putem să comunicăm. Tu nu ai vrea să cunoști, nu știu, eu am povestea lui Madi, povestea... Plăcerea mea, ți-am spus, eu am atracția fizică. Asta e fizică. Tu ești super mișto din toate punctele de vedere, dar nu... Nu simți. Nu rezonează, știi? Adică nu trebuie să intru mai mult în... Pentru că am, am eu lucrurile mele, cum le știu, știi? Nu am cum să... Poate tu nu găsești o atracție față de mine, dar nu este nicio problemă, dar poate am de învățat ceva de la tine. Poate povestea ta de trecut, poate mă ajută pe mine... Lucrurile mele, ca cum se întâlnim ca oameni construiți, știi? Da, ca oameni, da. Neapărat că... povestea background. Da, și faptul că, uite, vorbim, învățăm unul de la altul, ceea ce e un lucru foarte bun, din punctul meu de vedere, că asta, pentru prima dată, asta am îmbrățișat experiența asta. Eu am fost foarte ofticată pentru că am zis de ce nu s-a dat chestiile astea. Bine, că poate am exagerat și eu, că eu am fost pornită chestia aia pornită, da, și recunosc. Da, mă recunosc. Asta e temperamentul tău, nu e de judecat, Doamne ferește, nu te-am judecat din nicio perspectivă. Că, poate nici eu nu răbdarea aia, poate cum văzând alte cupluri, două, trei, când s-a format la început, vreau și eu cu o patroncă, știi cum e? Și poate și la voi, băieții, vi s-a întâmplat? Gen să...
de asta și am venit aici. Eu am venit ca să mă căsătoresc, eu vreau ceva mai mult. Că puteam să mă combin între ghilimele, aveam cum, aveam toate posibilitățile. Da, da. Știi? Eu, de exemplu, aveam un op în spatele meu. Da. Pentru că venind aici îmi doresc și eu să mă fac un băiat fericită, clar. Clar. Și tu la meriți, în primul rând. Poate de asta ai stat un pic supărată și da, poate... Da, de asta am și stat foarte... Te-a debusolat faptul că noi nu am venit, sau eu cel puțin, uite, eu vorbesc în numele meu, eu nu am venit asupra ta, pentru că eu, efectiv, caracteristicile mele, da, ești foarte mișto, ești un centru atenției, îți place să fii centru, ești vocală și așa mai departe, da, respect ție, dar am anumite lucruri pe care eu nu pot să le, știi... Da, clar, nu că e ceva firesc, da. Uite, eu mie îmi plac fetele mai înalte, de exemplu, înțelegi? Am avut relațiile mele, fetele mele au fost foarte mai înalte, știi? Da, da. Foarte înalte, nu există, mai înalte. Înțelegi? Și chestiile astea eu încerc să mi le, să le am pe linie acolo, știi? Adrian, pe de altă parte, s-a gândit să știe care e starea Alinei. Ce faci, cum ești, cum te simți? Sunt mai bine, sunt liniștită. Eram un pic agitată chiar vineri, sâmbătă. Mi-a făcut bine conversația cu Sergiu. Mi-a trecut toate stările, că eram nervoasă, am fost și vineri prea... M-am simțit așa un pic tensionată. Nervoasă ce? Nu nervoasă, tensionată așa de subiectele de care s-au discutat profund, știi? Și mi s-au părut prea mult subiectele alea. Pentru mine mi s-a părut prea mult, pentru că nu era confirmat nimic. Știi cum ai zice tu, că cunoști cu cineva, cum erai și tu. Gen, a ieșit la un tip de date și cam atât. Știi care a fost toată chestia, că s-a mai interpretat? Odată ce băieții, în general, am început să facă glume între mine și Daria, că Daria, da, că Daria sus, Daria jos, toată chestia, că eu asta am vorbit și cu băieții și le-am spus în anumite zile, că se termină cu glumele astea, că se mai interpretează. Daria a fost o atracție, nimic mai mult. Eu încerc odată, încerc de două, dar trei oameni nu mai există, poate să fie și să vină mama din România să bată aici la ușă. Știi ce cred că a fost toată chestia? Când am zis aici sus că nu mai vreau să cunosc nicio fată. Da, păi am văzut posibil și am aia ai zis tu, da, că... Mi s-a părut prea mult, păi pentru am văzut că... că ai început să râzi și de asta, dar... Da, am început să râd pentru că consider că cineva când nu ți dă nicio speranță trebuie să te retragi. Mie dacă îmi zice un băiat nu este, mă... Tu vrei speranța aia, tu vrei... Da, bineînțeles că da, că de asta și suntem aici, să ne cunoaștem, da, acolo să m-am vedem. Expresat greșit și asta, pentru că nu s-a dat tot material, nu s-a dat tot ce vorbim. Și în casă am zis că, bă, m-am expresat prost, dar nu. Normal că eu vreau să cunosc, să vă cunosc, vreau să vorbesc. Da, pentru că dacă tu nu dai o mică posibilitate, n-ai de unde să vezi dacă... poate să existe ceva sau nu. Eu așa o văd. Și de ce te-ai demoralizat așa în halul ăla? Dar cum să nu? Orice fată se demoralizează. Tu ce crezi? Că eu am fost refuzat 22 de ani și nu m-am demoralizat. Să fim serioși. Bă, dacă fata zice că nu mai vrea să cunoască pe nimeni, e de respectat, frate. E decizie de respectat. Ce poți să faci? Nu, stau și mi-am... Dar și o să analizeze, să gândească și ea noaptea asta ce este. Ce e la tine chestia asta că trebuie să cunoști o persoană bine, bine, ea? Măi, trebuie să văd anumite... Lucrurile se simt, știi, nu pot să... În general nu-mi place să mă pronunț în absolut nimic. Trebuie să văd dacă există comunicarea aia să vină așa spontană de la sine, cum reacționezi, e ceva firesc. Tu cum reacționezi? De exemplu, dacă ești cu o fată... Ești gelos? Ești gelos de fel dacă îți place? Nu sunt genul de... Adică nu sunt gelos, nu am de ce să fiu gelos. Nu îmi place nici gelozia, dar nici posesivitatea. Da, sunt foarte lipicios. Mi-e place foarte mult să țin lumea în brațe, îmi place foarte mult să stau așa lipit, dar până într-un anumit punct. Zici foarte repede, te iubesc, sunt curioasă, că e curiozitatea mea. Nu. Sunt o persoană care... Eu la început par foarte rece. Nu mă deschid așa ușor. Nu-mi place ca lumea să știe ceva de viața mea așa din prima, înțelegi? Mi-e place ca să vezi chestiile astea, ori să le vezi în timp, ori încet cu încet. Adică îmi place mai mult să demonstrez. De exemplu, cum ai zis, bă, ești gelos, eu degeaba zic ce, bă, nu sunt gelos dacă eu ție nu-ți demonstrez chestia aia. Nu, mi-e place ca totul să decurgă frumos, de la sine, cum și trebuie. Și eu pot să zic, bai, nu sunt geloasă și depinde cum, de cum ce... Sunt și eu. Da, dar sau... totul depinde de situație. Am avut un trecut unde să intrăm în casă, mai ales dacă ești singur de un an, doi. În moment ce ai ajuns aici, consider că este... un început spre căsătorie, că de asta am și venit cu toții, că clar, dacă nu vreau ceva de genul, stăteam acasă. Da, stați un pic înainte să discutăm despre... Da, și tu vrei, te interesează subiectul Miții?
Da, este foarte nemulțumită că avea și ea puțină treabă în bucătărie. Da. Oricum mă bucur că a intervenit și ea în emisiune. Cert este că e de acord cu ce se întâmplă aici în casa Mireasa. Lămurește treaba asta cu obsesia că a sărit omul 3 metri în sus. Da. Obsesie pentru Daria? Da, așa s-a părut din punctul meu de vedere. Paul, dar vezi că e greu spus. Da, n-asum ceea ce spun, având în vedere că el a avut cumva și niște chestii poate mai mult decât... Că n-a fost să fie și ți-ai dorit foarte mult lucrul acesta și a... Eu cred că ce v-a adus pe voi să trageți concluzia asta, pentru că ați tras-o majoritatea băieților, sunt glumele care le-ați făcut tot voi. Tocmai de-aia m-am și enervat un pic când Sergiu încă continua cu genul de glume și i-am și spus, terminați, că deja se malinterpretează. Dar nu e niciun fel de obsesie, adică cumva eu am considerat, nu ți-am spus-o într-un mod care nu te ajută, ți-am spus că tu să deschizi. Dar chiar nu l-a ajutat, adică când spui că are obsesie pentru o fată, ne ducem în zona patologicului. Păi, tocmai de aia, nu cred că a fost nicio suferință, nu cred că mi s-a văzut suferință, nu cred că... Dar să o întrebăm pe Daria, ai simțit că Adrian ar avea o obsesie pentru tine? Eu consider că Adrian este foarte dezghețat și nu i-am dat nici măcar o speranță să dezvolte obsesie, adică a înțeles de la început, deci nu cred, te contrazic, Andrei. Da, eu asta s-a văzut, din punctul meu de vedere. Chiar să spui obsesie... Da, este fix părerea ta, o respect în continuare, voi respecta în continuare, doar că nu mi se Adrian pare că este cuvântul datoria, corect. Adrian încerca. A încercat odată, a încercat de două ori, adică nu s-a lăsat. Zise Daria protejată de brațul ferm al lui Marius. Măi, dar voi vă țineți în brațe? Ce făcurăți? Am pierdut ceva? Sunteți într-o cunoaștere? Suntem. Ne-am apropiat destul de mult, dar... Aoleu, stați un pic să-mi revin. Daria, sunteți într-o cunoaștere? Da. Ia uzi, domnule. Că când s-a întâmplat asta? Se întâmplă de când am intrat în casă. De când ai intrat în casă? Da. Un om hotărât, nu pierde vreme, da. Pași mici, da, sigur. Uh-huh. O să avem, cred că chiar astăzi un material, da, un pic mai încolo în emisiune, da, discutăm atunci care este treaba între Marius și Daria. Și ca să mă întorc la Alina... Ce s-a arătat și pe material. Sunt bucuroasă că am vorbit și cu Andrei și cu Adrian, pentru că eu aveam niște ofuri ale mele și vreau așa să discutăm, să ne mai schimbăm altfel stările, să-i văd și eu mai diferit. Adică tu voiai să discuți cu ei pentru că ei erau singurii cu care n-ai discutat mai mult? Da, nu prea am discutat și vreau să-i cunosc mai bine. Da, uite, acum Andrei a fost foarte categorică, nu... Că ești o fată foarte drăguță, dar că fizic el preferă, de exemplu, fetele mai înalte. Da, Adrian? Despre Adrian... nimic. Adică... Nimic? Aolo! Cum nimic? Adică nu vreau nicio cunoaștere. Nu vrei? Nu. Nu e genul tău. Nu este. Da, eu de fapt voiam să te întreb pe tine când am spus Adrian, Adrian, tu ce părere ai, dar dacă ea a zis nimic... Nu, că susțin, că e cum... Bine, i-am și spus la început, e o fată mișto, e o fată care arată bine, e și matură, e și glumeață, doar că nu... Nu consider că putem să vorbim mai mult decât o strictă prietenie. Am înțeles. Mă bucur că sunteți foarte prieteni toți, o să ieșiți o mare familie de bine. Da. Bine.